Salut! China e o țară cu cultură veche, istorie îndelungată și tradiții înrădăcinate. Indiferent de globalizare, păstrează originalitatea și unicitatea, atrage călători din toată lumea și impresionează cu priveliști și obiceiuri. În videoul de astăzi vei vedea caracteristici unice ale cetățenilor Chinei. Așa că așează-te cât mai comod, pregătește-ți o limonadă, stoarce butonașul de like și haide să vedem despre ce este vorba! Plăcerile gastronomice în unele regiuni ale Chinei te pot șoca și să pară sălbatice. Vorbim de restaurantele unde servesc bucate din carne de câine. Acest fenomen e popular la nord-vestul țării. Deliciul, precum consideră mulți, e consumat de zeci de ani. Se spune că carnea de câine are beneficii pentru organism, inclusiv ne ajută să producem căldură. Spre fericire, tot mai multe restaurante se închid pentru că nu mai sunt atât de populare. Desigur, este foarte sănătos să mergi pe jos, însă mai este un exercițiu, să mergi doar că pe dos, înapoi. Chinezii fac asta încă din antichitate. Îndeosebi, acest divertisment e popular printre cei bătrâni. Se consideră că așa se îmbunătățește coordonarea, este stimulată activitatea creierului și este îmbunătățită mobilitatea regiunii cervicotoracice a coloanei vertebrale. În Japonia a fost inventată o metodă unică și a fost creat un pepene verde sub formă de cub. Acum, sute de fructe crescute conform unei metode ecologice sub formă de cub sunt foarte populare în China și se vând cu un preț de 10 ori mai mare decât pepenele verde obișnuit. Ele deseori sunt cumpărate sub formă de cadou sau pentru a demonstra că ai posibilități financiare. Haoshan e unul din cele 5 vârfuri sfinte din China. Aici pentru turiști au fost organizate câteva trasee, însă cel mai captivant e drumeția, să te ridici deasupra unui abis lipindu-te pe un perete vertical. E destul de înfricoșător. Deasupra potecii atârnă lanțuri de care turiștii pun centurile de siguranță. Astăzi fiecare chinez încearcă să urce, pentru că crede că va fi binecuvântat de strămoși, iar turiștii doresc să primească o doză de adrenalină. Prostituția în China e oficial interzisă, indiferent de faptul că se consideră că 20 de milioane de femei chineze lucrează în această sferă. Cum nu ar fi, le vezi peste tot. Cineva în stradă, altcineva în frizeriile specializate. Culoarea roșie care poate fi întâlnită peste tot în China e simbolul prosperității și a norocului. La fel te protejează de spiritele rele, protejează mirii de probleme și nefericire, iar rochia de mireasă e de culoarea roșie. Este interesant că de Revelion chinezii oferă în dar lenjerie roșie. Elementul cu care e legată această culoare e focul. Poate rezista la nefericire și să treci peste orice greutate în viață. În China, tot mai mult este dezvoltată economia partajată. Asta ține de car sharing, chirie de biciclete, ba chiar umbrele. Posibilitatea de a lua umbrelă, iar după de a o lăsa într-un loc comod, e produsă de o aplicație mobilă populară în China. Acum nu ți-e frică de ploaie și nu trebuie să porți cu tine umbrela peste tot. În lumea modernă e greu să rămâi energic și mereu gata să muncești, însă în China există o metodă eficientă de a lupta cu oboseala. O zi de 8 ore de muncă poate dura cu câteva ore mai mult. Se consideră că un chinez nu poate lucra bine dacă nu a mâncat și nu a dormit la timp. În calitate de metodă de relaxare a devenit popular somnul de zi. În unele companii există camere speciale dotate pentru somn, în altele angajații pot dormi chiar la locul de muncă. Mulți care se interesează de China au fost șocați de hainele pentru copii, anume de pantalonii cu gaură. Ea a fost făcută pentru ca copiii să poată să meargă mai ușor la toaletă, iar părinții să nu-i schimbe hainele. Apropo, în China copiii pot practic oriunde să-și facă treburile, atât în stradă cât și în mall-uri. Mai este un beneficiu evident, hainele sunt ecologice și nu e nevoie de pampersuri care poluează mediul.
Pentru mulți oameni, gândacii sunt niște insecte neplăcute, însă în China se consideră bune pentru sănătate, iar companiile farmaceutice au construit un întreg business. Aici există o fermă imensă unde pe an sunt crescuți aproximativ 6 miliarde de indivizi. Condițiile la fermă sunt perfecte pentru gândaci. Acolo e cald și umed întregul an, iar cei străini practic nu pot intra în încăpere pentru a evita evadarea insectelor. Per general, companiile farmaceutice utilizează insectele cu scop medicinal. Pentru a prepara medicamente, la fel sunt vândute restaurantelor. În ciuda faptului că China este a doua țară după populație din lume, aici există orașe fantome. Unul din ele este Ordas. În anul 2004, autoritățile au decis să facă o metropolă și au construit case mari. Însă chiar și peste 8 ani în oraș s-au stabilit doar 30.000 de oameni, în loc de 1 milion, care se presupunea. Pentru îmbunătățirea situației, autoritățile au început să construiască fabrici și uzine ca oamenii să caute o casă pe aproape și să populeze orașele fantome. Mulți tineri se află sub influența societății și a rudelor în ceea ce privește viața personală. Acum chinezii se căsătoresc la vârsta de 28-30 de ani, însă generația mai în vârstă nu prea poate accepta asta. Ei se căsătoreau mai devreme. Pentru a nu întrista pe cei dragi, tinerii ajung să facă acțiuni lipsite de logică. Ei închiriază în agenții un mire sau mireasă, iar peste o perioadă spun că s-au despărțit pentru că nu s-au împăcat. Îndeoseb este popular să închiriezi o persoană iubită în zilele de sărbătoare. Nu e un secret că în China e apreciată pielea palidă. De aceea, când femeile din China merg la plajă, își ascund fața și corpul. Pare că chinezii sunt extrem de inventivi când este vorba de protecția solară. În anul 2014, pe plaja orașului Qingdao, situat la vestul țării, a început un nou trend, cagule multicolore. Acest accesoriu de plajă, pe lângă costumul de baie obișnuit, a primit denumirea face cream. Acest look memorabil și de neuitat a devenit foarte popular. Alături de Pekin este un complex grandios care anterior era un bunker, iar acum este casa a mii de muncitori care nu au venituri mari. Ei sunt numiți în China tribul șobolanilor. Aceste camere nu sunt spațioase, nu au geamuri, însă oamenii achită puțin pe chirie. Aici este canalizare, apă și electricitate, însă viața e lipsită de confort. Mulți se opresc aici pe o perioadă de timp până când nu au salariul mai mare. Alții rămân în acest oraș subteran pentru mulți ani înainte. Animalele care sunt crescute la ferme pentru ca mai apoi să fie transportate în blană se supun unui stres permanent și disconfort. Cu toate acestea, acest domeniu e bine dezvoltat și în țările europene, SUA, Canada, desigur China. În anul 2020, nurcile au avut de suferit din cauza pandemiei COVID, când guvernul danez a decis să ucidă în masă aceste animale care erau infectate la fermele daneze. Se presupunea că bicicletele vor soluționa problemele legate de ambuteiaje în megapolisurile chineze, însă majoritatea startup-urilor care le ofereau închirie au eșuat. În rezultat, 250 de milioane de biciclete s-au dovedit a fi inutile. Acum acest mijloc de transport este depozitat la cimitirile de biciclete. Într-un final, nu doar că nu au rezolvat problema ambuteiajelor și poluarea mediului, dar și au înrăutățit-o. Autoritățile trebuie să inventeze o modalitate de a prelucra mai ecologic un număr atât de mare de biciclete. China e lider în lume în domeniul produselor piratate și contrafăcute. Mărcile globale de lux se confruntă cu o amenințare gravă din partea copiilor chineze. În orașele mari există piețe uriașe în care o parte din produse seamănă atât de mult cu cele adevărate încât practic nu le poți deosebi. Altele se deosebesc prin calitate. În același timp, volumul producției și a comercializării șochează, iar într-o astfel de piață se pare că poți găsi orice.
Cu toții ne-am obișnuit cu dispozitivele care vând carbogazoase și tot felul de snack-uri, însă de fapt cu ajutorul lor poți vinde orice. Așa în China sunt automate în care poți cumpăra Krabi vii, pe lângă Krabi automatul oferă două pachetele de ceai de ghimbir. La fel oțet, însuși Krabi se păstrează în pungi speciale în care îi poți pregăti. Ambuteiajele sunt o problemă și în China, asta se resimte. În legătură cu asta, oamenii inventivi au găsit o ieșire din situație și au creat companii și aplicații în care poți comanda un serviciu interesant. Dacă o utilizezi, în loc de om în mașina sa, în ambuteiaj se va afla înlocuitorul lui, iar însuși omul va fi transportat la destinație cu motocicleta. În majoritatea țărilor, câinii sunt cei care slujesc poliției, însă în provincia Xinjiang, pentru acest rol, au fost alese gâștele. Aici se consideră că ele au un auz minunat și ele sunt niște păsări curajoase și deștepte, iar cea mai importantă calitate e agresivitatea. Ele deloc nu sunt pregătite să-l lasă pe răufăcător pentru o gustare. Deja există cazuri când munca lor a dat roade. La sfârșitul anilor 80 a secolului trecut, în China au început să apară ferme de șerpi. Unele din ele funcționează și în prezent, aducând proprietarilor un venit stabil. Într-un sat din China, majoritatea localnicilor sunt implicați în acest proces. Adună venin, cresc șerpi pentru a-i vinde restaurantelor. Cel mai popular totuși e venenul de șarpe, care este utilizat pe larg în farmacologie, pentru că este o materie primă scumpă pentru a obține medicamente. Nu e un secret că China suferă de poluarea aerului și smog. Impuritățile dăunătoare din aer pot deveni motivul durerilor de cap, tuselor, scăderea imunității, probleme cu membranele mucoase. De aceea, aici sunt populare vase cu oxigen care cel mai des sunt importate din Australia. Fiecare tub permite să tragi de 150 de ori aer curat. În provincia Cansu, la aproximativ 2 ore de Shanghai, se află un sat cu denumirea Haose. Este neobișnuit prin faptul că acolo sunt case de lux, doar mașini scumpe, iar pe conturile bancare toți au sume mari. În plus, fiecare locuitor are dreptul la medicină gratuită, educație și casă. Aici nu există agricultură tipică, în loc de asta oamenii lucrează mult la fabrici moderne. Acest sat atrage foarte mulți turiști. În ce sat mai vezi un zgârie nor de 328 de metri înălțime? Nu mai uimești pe nimeni cu replici chineze de haine de lux, bijuterii sau smartphone-uri. Luând în considerare că mulți localnici nu sunt indiferenți față de cultura occidentală, a apărut un astfel de trend cum ar fi copierea atracțiilor turistice. În țară există deja mai mult de 10 variante ale capodoperelor arhitecturale mondiale, ba chiar orașe întregi, printre ele Turnul Eiffel, Tower Bridge, copia celebrei opere din Sydney și multe altele. În parcurile și piețele publice a Chinei, dimineața de vreme sau seara târziu se adună bunicuțe. Grupele sunt de obicei constituite din femei în vârstă. Ele dansează sub melodii chineze. Aceste dansuri le permit femeilor care de obicei trăiesc singure să combine activitatea fizică și contactele sociale care atât de mult nu le ajung. Și chiar dacă asta arată drăguț, oamenii se plâng pe muzica răsunătoare.
Saloanele de frumusețe în care îți poți vopsi părul e o plăcere scumpă. De aceea în China există o alternativă ieftină și ciudată, vopsitul părului cu cremă de încălțăminte. Substanța se aplică pe păr, e lăsată să se usuce după spălată. Această vopsire e populară printre cei în vârstă care nu își permit proceduri costisitoare în saloane de frumusețe. Poate că metoda e riscantă, însă ne convingem că oamenii găsesc ieșire din orice situație. Chinezii investesc tot mai multe resurse în dezvoltarea orașului și îmbunătățirea condițiilor pentru localnici. Spre exemplu, cea mai lungă bandă rulantă din lume se află în Hong Kong. Lungimea sa constituie 800 de metri și se ridică la o înălțime de 135 de metri. Chiar dacă este o atracție turistică, în fiecare zi ajută mii de localnici să ajungă la muncă și înapoi, dar și să depășească terenurile dificile din oraș fără a depune mult efort. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii, voi v-ați dori să mergeți în China sau poate deja ați fost și ce v-a impresionat? De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și stoarceți butonașul de like. Pace tuturor! Vă pupă la aim!